complexe sau poate să fie și... De orice fel. Începe cu... Eu am ceva de spus legat de fiecare echipă în parte. În primul rând, pentru echipa următoare am auzit pe... Să ne spui și cum te cheamă. Am numesc Claudiu Toader, sunt elev la Coșbuc și fac parte din Clubul Central. Am auzit statistica din partea primului vorbitor al afirmatorilor legată de cum închiderea ar fi puțin mai n-ar fi atât de eficientă pe cât este o amendă. Mie nu mi se pare că premiza asta e neapărat corectă, pentru că dacă ar fi să o luăm așa, atunci ar trebui să amendăm oamenii pentru o ucidere, și asta ar fi mai productiv. Eu nu consider chestia asta neapărat adevărată, ci mai degrabă faptul că oamenii recidivează după ce sunt închiși este din cauza naturii motivului pentru care ești închis. Pentru că ai călcat, adică de regulă chestiile pentru care primești o amendă nu sunt atât de severe pe cât sunt chestiile pentru care ești închis. Ca atare, chestiile pe care sunt închis nu le faci din întâmplare, le faci din cazul unui stil de viață. Și asta e motivul realist pentru că oamenii recidivează mai mult pentru că sunt închiși. Am înțeles. Vrei să pui toate întrebările sau pui una pe rând și eu să reacționez? Nu, dar să știu cum să... Într-adevăr, acolo problema, adică studiul acela pe care l-am citit eu spunea că oamenii care sunt închiși recidivează într-o măsură mult mai mare decât cei care primesc amenzi. În fond, era vorba despre ce se întâmplă după ce primești un fel de pedeapsă. Într-adevăr, faptul că ești închis acolo, s-ar putea să mai ai și alte probleme în afară de faptul că... Și s-ar putea să vrei să te răzbuni. Sunt mai multe cauze, dar într-adevăr, ce contează pentru ce a contat pentru mine a fost efectul. Sau ce efect a avut faptul că după ce... Adică ce ai făcut după ce ai primit o pedeapsă? Fie că e vorba de închisoare, fie că e vorba de o amendă. Dacă ai făcut închisoare, ai fost, mă rog, dispus, ai trecut deja prin chinul ăla. Și nu te mai costă absolut nimic să mai faci încă o dată. Și o mai faci, fără nicio problemă. Aia pentru anumite categorii de oameni. Dar pentru oamenii normali, eu știu, mediocri, aia care nu prea fac lucruri interesante, faptul că primesc o amendă s-ar putea să fie o sancțiune mult mai mare din punct de vedere social și financiar decât, eu știu, oamenii probabil că n-ar ajunge niciodată să facă închisoare. Pentru ei, faptul că au primit o amendă e o pedeapsă destul de mare. În sensul ăsta. Și era pentru Sherman, care mi-a spus la sfârșitul zilei că, bă, da, oamenii ăștia care fac chestii nasoale nu sunt de parcă, bă, o să calc pe pedală pentru că pot să plătesc amenda. Unde, dacă ăsta e cazul și amenziile nu sunt folosite ca deterrent și efectul de deterrent al unei amenzi nu contează, atunci orice sancțiune am pune pentru speeding și alte infracțiuni legate de trafic ar fi complet ineficiente. Și mai degrabă, cum văd eu, problema este că băi, în momentul în care noi punem o amendă, nu o punem ca să... Adică oamenii nu se întoarcă la viață magic pentru că plătim noi amendă. Nu plătim o amendă pentru că trebuie să plătim o amendă, trebuie să plătim o amendă pentru a pedepsi persoana respectivă. Unde impactul este complet diferit. Adică o persoană care are un venit de 20.000 de euro pe an nu va resimți amenda aia minusculă, unde o persoană care are salariu de 8 milioane va simți amenda respectivă. Și mie mi se pare că asta era dezbaterea propriu-zisă. Da, pot să spun asta. Mi se pare că există, în majoritatea cazurilor, cel mai mare factor motivant pentru a călca pe pedală e faptul că nu se aplică pedepse. Nu faptul că pedepsa e prea mică. Pentru că marea majoritate a oamenilor nu au venituri care ar coresponda cu o amendă de 200.000 de euro. Oricum vorbim aici de ceva gen top 5% din oameni. Deci majoritatea oamenilor, oricum, discuția asta nu se aplică deloc. Fiindcă pur și simplu aia ar plăti același tip de amenzi pe care le plătesc și acum. Pentru cei care au într-adevăr bani și pentru care amenziile de 5 milioane nu înseamnă nimic, ce susțineam și ce susțin eu este că, 1. Majoritatea nu încalcă regulile pentru că nu vor să le încalce. Există o minoritate care le încalcă, la fel cum le încalcă și ceilalți, negândindu-se la consecințe, fiindcă sunt nervoși, fiindcă se simt ei foarte tari, fiindcă au o mașină mișto și nu se gândesc la consecințe. Există genul ăsta de comportament irațional. Și pe ăla s-ar putea să nu poți să-l previi cu niciun fel de pedeapsă și, da, e dreptate. După aia rămâne rolul punitiv. Dar în ceea ce privește rolul punitiv, este corect să pedepsim răul social cauzat. Deci, la fel cum eu nu am o vină că sunt mai bogat. Dacă am creat un rău social, trebuie să fiu pedepsit. Societatea să ceară de la mine același gen de lucru. Dacă eu se întâmplă să fiu, nu știu, o persoană mai... Nu știu, dacă s-ar întâmpla pur și simplu să fie o persoană pentru care libertatea înseamnă mult mai mult decât pentru o altă persoană, înseamnă că mi se aplică o pedeapsă diferită. Adică este genul de apreciere care n-ar trebui făcute. Pur și simplu. Sunt bogat, sunt sărac, trebuie să fiu pedepsit pentru ceea ce am făcut.
ar fi absurd, de exemplu, dacă cineva se întâmplă să calce prea tare pe pedală, într-un moment oarecare să-i se ia 200.000 de euro, chiar dacă are milioane, pentru că probabil banii aia au deja o destinație acolo. Cei oameni bogați nu-și pun banii la saltea, ci mai degrabă îi folosesc. Adică sunt bani care probabil se iau de niște investiții, sunt bani care se iau de niște destinații utile. Tenerife, nu știu. Improbabil. Da. Măriuca și Andrei. În Așa. ordinea asta. A răspuns mai, a vrut mai devreme. Ok, apropo de ce spuneai și bani, totuși, ce spuneai contrazice cumva felul în care funcționează sistemul juridic. Adică, Măriuca Maliu, da, am fost, sunt prieteni closer cu Așa. Contrazice un pic sistemul justițiar pentru că tocmai se iau în considerare mulțimea de contexte și de situații atenuante, să zicem. Dacă ești nebun și ai ucis pe cineva, contează faptul că ești nebun. Da? Astfel încât efectul pe care îl produci să fie într-o formă sau alta echitabil cu altcineva care poate a comis același lucru, dar care nu primește aceeași pedeapsă. Deci nu se aplică neapărat ce spui. Și atunci, argumentul de tipul sistemul e corupt, sistemul e injust, ergo, nu contează ce tip de amendă impunem sau ce tip de coerciție impunem, ne face tuturor un dezavantaj, inclusiv vouă. Pentru că susține că inclusiv cel care există nu funcționează. Aici cred că era mai mult dezbatere despre ce tip de coerciție, chiar în cazul în care sistemul ar funcționa ideal, chiar în cazul în care n-ar fi corupție. Ar fi mai bine să avem amenzi proporționale cu veniturile sau nu? Pentru că dacă spui, oricum e corupt, oricum vor fi șpăgi, știi, nu puteți susține niciun fel de tip de coerciție. Și asta se leagă și de ce spuneam Claudiu. Cred că ai simțit și tu aceeași chestie. Vreau doar să închei cu o informație pe care am aflat de chiar înainte de a veni aici. Citeam în ziarul financiar că mai are un nou proiect de lege prin care vor să întețească amenziile și felul în care ele se colectează, adică să existe inclusiv plată online, procesul verbal să fie cu semnătură de primire, deci să faciliteze colectarea, pentru că un fapt curios în România este că numai un sfert din amenziile care au fost date în cazul amenzilor rutiere, circulației rutiere, au fost colectate. Deci numai 25% sunt, de fapt, colectate. Da, este similar cu situația amenzilor date pentru prostituție. Adică se acumulează și nu ai cum să le plătești. Nu ai destule mijloace ca stat să te duci să-l... Și aici e și... când am gândit poziția noastră, m-am gândit și la aspectul ăsta. Și de aceea cel mai simplu e să existe o corelare în momentul în care dai amenda, în care ofițerul, agentul de poliție dă amenda, să aibă acces la baza de date a ANAF-ului, unde ești trecut cu salariul la zi sau cu sursa de venit. Și în momentul în care, de exemplu, apare o discrepanță între ce apare acolo și ce ai la fața locului, să meargă mai departe. Adică mă gândeam și la efectele, la spillover effect, adică cred că în anumite situații este o măsură prin care descurajezi și evaziunea fiscală. Pentru că în momentul în care vezi că pe cineva care conduce un Bentley de 250.000 de euro, iar el apare în baza de date ANAF că primește ajutoare de la statul român pentru că e sărac sau nu poate munci. Deja acolo este ceva neregulă și trebuie să intervii. Nu plătește pe loc, amenda trebuie neapărat plătită pe loc în opinia mea și trebuie plătită prin mijloace electronice, tocmai pentru a scăpa de problema corupției și ca să existe o garanție că totuși nu apare un fel de o mică înțelegere între agent și cel care plătește și contravenient, să fie înregistrată plata amenzii. Adică pur și simplu polițistul să stea, în momentul în care aplică amendă, să stea în fața camerei de luat vederea mașinii. Dacă totuși mașinile de poliție au în momentul de față camera de luat vedere, în momentul în care există o probă video, e cam greu să spui că nu s-a plătit sau că... Se întâmplă deja lucrul ăsta, adică te fotografiază, îți vine exact. procesul acasă și... Cât este, dacă ai o dovadă electronică solidă și care este greu de contestat, corupția va dispărea și mica, ca să vorbim de mică corupție, va dispărea și ea sau va fi redusă. E destul de greu pentru polițist să justifice. Sau
pe el va costa mai mult să justifice în fața superiorilor că n-a aplicat amenda sau că a aplicat amenda, dar a uitat să dea drumul la camera de înregistrare. Atunci se poate spune că amenda nu s-a dat. Și un avocat bun va contesta întotdeauna lucrul acesta. Deci, da, atâta timp trebuie să existe dovezi și cât mai multe măsuri care să descurajeze atât neplata cât și corupție. Aș vrea și să fac o precizare legată de chestiunea cu circumstanțele atenuante. Nu e același lucru. E o distinție foarte importantă. Circumstanțele atenuante se referă la situații sau condiții care fac vina mai puțin importantă sau diminuează vina sau accentuează vina în cazul celor agravante. Bogăția nu e un genul ăsta de factor. Nu accentuează sau diminuează vina. Nivelul de venit nu accentuează sau diminuează vina persoanei. Deci pur și simplu e vorba de un gest... O secundă. Pur și simplu e vorba de un rău social egal pe care trebuie să-l pedepsești mai mult pentru o persoană pentru că e bogat. Și de fapt acolo există o judecată de valoare că undeva în subsolul acestui gest sau acestei politici că bogații cumva au ceva ce nu merită. Și asta, într-adevăr, poate să fie o dezbatere interesantă, dar cred că trebuie demonstrat asta înainte să putem să tragem concluzia asta. Nu sunt nicio adeptul ideii că adeptul suspiciunii că bogații ar comite mai multe fapte ilegale sau care avea ceva de ascuns. Dar și aici îmi aduc aminte de un caz foarte recent în care un tânăr de 20 de ani, al cărui tată era bancher, a condus sub influența alcoolului și a omorât 2 persoane. Iar mașina de poliție a încercat în primul rând să ofere mită polițiștilor și pe urmă când a văzut că ei nu acceptă mita, a început să-i amenințe cu părintele lui, care era șef de bancă și deci o să aveți probleme. Există, cred, anumite persoane, anumiți indivizi în România cu astfel de mentalitate. Exact, de aceea cred că trebuie uneori luate în considerare și aceste fapte. În cazul respectiv vorbim de 2 morți. Acestea sunt, în mod evident, circumstanțe agravante. Nici urmă de empatie și nici urmă de asumarea responsabilității pentru fapta comisă. Aș vrea să aduc un comentariu. Pentru că, da, vorbim de o persoană bogată, care a fost nepăsătoare și agresivă, dar putem vorbi și de o persoană săracă, care putea să fie la fel de nepăsătoare și agresivă și putea să amenințe, nu știu, cu violența. Nu poate să amenințe cu bani, poate să amenințe cu violența. Banii sunt un instrument, adică, din nou, vorbim de același gen de răspundere, același gen de personalitate. Nu, evident, putem susține că oamenii bogați nu doresc să facă niciodată rău. Ideea este că nu putem folosi acest factor ca cumva să spunem că e o cauză, să presupunem o vină în plus pentru cei care sunt bogați. Da. Nu cred că a spus cineva asta, n-a pornit nimeni de la premisa asta. Nu cred că era vorba de faptul că bogații eu tot ce spuneam că este o premisă. Fie că vrem să acceptăm. În măsura asta este... Asta e o concluzia logică a măsurii. Deloc. Nu? Andrei. Sunt Andrei, bună seara, de la Civitatis Politics. 2 intervenții de la echipă puternică. Dacă înțeleg bine, echipa negatoare apasă foarte puternic pe ideea că pedeapsa trebuie să fie proporționată cu răul social provocat. Corect? Și într-un anumit sens, ceea ce propuneți voi, implicit, este o justiție reparatorie. Chit că nu plătești reparațiile doar către victime, le plătești către societate în arbul ei, este totuși o justiție reparatorie. Ori aici intrăm într-o discuție interesantă, pentru că, mă rog, în abstract, ei putem argumenta. Dar, în concret, justiția reparatorie se practică în principal în câteva societăți tribale. În Afganistan, în Pakistan, prin Caucaz, ai omorât omul, plătești un număr bine stabilit de băgare. Cam tot ce înseamnă sistem juridic bazat pe șaria este reparator. Nu care se pricep mai bine. În lumea din care facem noi parte, și aici nu argumentez acum că e neapărat bine sau nu, dar în lumea în care facem noi parte, sistemul penal se bazează sau are ca scop prevenția. Care prevenție se face prin 2 moduri, prin teamă, și aici se poate argumenta
și într-o anumită măsură cealaltă echipă a încercat să argumenteze că bogații se tem mai greu. Și are atunci legătură cu nu îi învinovățim, dar facem o observație că ei se pot teme mai greu și pe urmă se bazează, și este mai puțin important pentru problema asta, se bazează pe reabilitare, adică pe viul de liberez pe om pentru că ai prevenit și ai schimbat comportamentul, etc. Și atunci, din punctul meu de vedere, dacă vreți să vă bazați argumentul pe o justiție reparatorie, trebuie să vă asumați și acest fapt. Că ne asemănăm cu acel tip de justiție și cu valori care, în mod normal, ne sunt străine. Comentariul meu la chestia ar fi că, unul, nu ne bazăm pe o justiție reparatorie. Pur și simplu spuneam că în cadrul sistemului juridic care avem noi, care este unul bazat pe prevenție mai degrabă, există și principiul egalității în fața legii. În dreptul penal, în mod deosebit, există conceptul de pedeapsă trebuie să fie proporțională cu răul social făcut. Adică nu trebuie să fie disproporțional, trebuie cineva să fie pedepsit mai mult pentru același rău social făcut. Adică în sistemul nostru penal și în sistemul nostru de justiție, prevenția nu e singurul factor. Trebuie să fie și echitabil. Trebuie să existe și o anumită idee de egalitate în fața legii. Adică, și dacă vorbim de prevenție, oricum, realist vorbind, teama nu e un factor de motivare bun. Da, pentru dacă n-ar exista frica de rigoarea legii, nu cred că nicio societate o lege n-ar fi aplicată sau respectată. Există într-adevăr și acordul voluntar, dar fără teamă, în esență, legea nu poate fi aplicată sau nu e aplicată. Majoritatea situațiilor când legea se respectă e prin acord voluntar și mai ales în societățile care vorbim, cum ar fi țările nordice, asta e de fapt marele plus, că legea se respectă pentru că există un buy-in. Adică există, oamenii acceptă normele și le îmbrățișează, le consideră ale lor și care trebuie respectate. În România nu se tratează regulile așa și asta e de fapt diferența specifică. Nu că sunt. Dacă într-adevăr este atât de important principiul de proporționalității cu faptul, de ce evoluează piața în timp? De ce nu este nicio problemă ca eu, statul român, să te pedepsesc astăzi cu o amendă de 3 lei și mâine cu o amendă de 10 lei? Pentru că asta rupe principiul proporționalității și aruncă foarte puternic pedeapsa în zona prevenției. Eu te pedepsesc astăzi cu 10 lei pentru că mă gândesc că este mai eficient, mâine am văzut că nu este eficient și are efecte perverse, scad înapoi pedeapsa la 5 lei. Pentru că asta se păstrează proporționalitatea. E vorba că cineva care a făcut ceva de 5 ori face un rău social mai mare. Nu, fix pe aceeași, mai întâi și de aceea scuza. Fix pe aceeași pedeapsă se schimbă codul penal și modifică pedeapsa. Asta spun eu. Pentru că altfel n-ar putea să evolueze legile. E într-adevăr o problemă, dar asta e valabil oricând se schimbă legile. Oricând se schimbă legile, se rupe principiul proporționalității. Nu. Cred că legile se aplică la fel pentru toată lumea. Asta e. Nu se aplică la fel, se aplică pentru că nu este altă lege aplicată. Se aplică toate altfel. Da. O secundă, Roxana. Sunt factori care luate în considerare când se fac modificări codului penal. De exemplu, venitul mediu crește sau se modifică în timp. Sunt un număr de factori care au un impact asupra modificărilor legilor. Nu cred că... Nu fi... Să înțeles ce vreau să zic. Ce vreau să zic despre prestația echipelor este că... Doamnă, cine sunt? Eu sunt Roxana Manis, profesoara lui Claudiu. Ce scuze? La liceul? La liceul Coșbuc. Acel liceu. Acel liceu. Ce vreau să zic? Eu am votat... nu divulg, nici nu divulg. Ați votat într-un fel. În fine, eu... aș vrea să exprim părerea că o poziție precum cea a echipei afirmatoare pune în mare pericol răspunderea civică în rândul cetățenilor. Adică, dacă am aplicat un sistem prin care bogații a plătit mai mult pentru aceeași faptă comisă de un om mai sărac, am presupune în stilul acela ușor aroganto-platoniciano ceva, că bogații sunt mai deștepți, mai responsabili, mai superiori, ca să zic așa, mi-ați auzit ghilimele, da? Și așa mai departe. Adică e un mare pericol acesta. Nu știu exact, în Finlanda a zis, se aplică sistemul ăsta. Acum eu cred că oamenii sunt egal de bogați și egal de corect și egal de ok. Adică cred că sunt e o societate care, crescând într-un confort mai consecvent decât cel de care s-a bucurat o țară precum România, presupun că este diferențe mai mici, mai puțin notabile de la o categorie socială la alta. Pe când într-o societate ca cea românească, un model ca acela prezintă niște riscuri foarte grave, adică
așteptăm de la cei bogați să, nu știu, adică e o inegalitate despre care cred că echipa negatoare a reușit să avertizeze corespunzător și pentru care îi salut. Da, este. Dacă ne uităm doar la coeficientul Gini, cel care măsoară inegalitățile, Finlanda e una dintre țările care stă cel mai bine în lume. La capitolul ăsta are 23, 24, ceva de genul ăsta, pe o scară de la 0 la 1. România a sărit peste 30, cred că avea 33, ceva de genul ăsta. Dacă îmi permiți, Oxana, ca un comentariu la acest punct, eu din ce înțeleg, practic, o astfel de abordare ar antagoniza cumva clasele sociale, care recunoaștem cumva că există cei bogați, cei săraci și o clasă de mijloc, da? Deci asta e ideea, care e riscul? Nu știu dacă m-am dus atât de departe cu proiecția mea asupra efectelor. Pur și simplu mi se pare că principiul inegalității pe care se bazează această abordare e unul periculos. Și într-o societate în care oricum legea nu se respectă și așa mai departe, ultimul lucru pe care vrei să-l faci este să accentuezi diferența de răspundere socială. Înțelegi? Adică să-i zici săracului, bun, tu ai încălcat legea X, îți dăm 10 lei amendă, dar tu, cel bogat, o să-ți dăm 30.000 de lei amendă pentru că de ce ești bogat. Ce o să învețe cei doi din această chestie? A cui e răspunderea pentru a face societatea una mai bună? Cum o să-l încurajeze această chestie pe omul acela să nu continue să încalce legea respectivă, pentru că, înțelegi? Adică, cred că în ultima instanță s-ar grăbi o ghettoizare și așa în evoluția României. Cred că, într-un fel, poziția noastră a fost prost înțeleasă. Noi n-am plecat de la o premisă progresivă a acestei amenzi. N-am spus. De exemplu, dacă cel puțin amenda va fi proporțională în sensul că va fi 1% fix din venitul. Deci dacă ai un venit de 1400 de lei lunar și ai depășit viteza, să spunem, 25 de km la oră, vei primi o amendă egală cu 10% din 1400 de lei. Nu, asta am înțeles. Ideea e că acel 10% să fie la fel, să doară la fel de tare. Atât pentru cel cu un venit, spunem, mediu, cât și pentru cineva cu un venit peste mediu. Efectul asupra individului, înțeleg că poate fi asta, dar asupra societății vorbim de împărțirea răspunderii sociale. Vorbim de o împărțire nu cred, pentru că răspunderea, atâta timp cât ar fi împărțirea responsabilității dacă am avea trepte ale acestei, adică cum era înainte impozitul progresiv, 18, 24, 36, 48. Nu. Ne-am gândit și la acest aspect și am zis nu, rămânem în logica taxei unice care există acum, adică plătești 16% impozit, chit că ai 1400 de lei venit lunar, chit că ai 1400 de euro venit lunar. Iar din punct de vedere matematic, statul ia mai mult de la acela cu 1400 de euro decât la acela cu 1400 de lei. Asta poate fi un argument cerut pe altă moțiune, nu pe moțiunea asta cu amenzile. O secundă, Tatiana. Acolo în spate, domnii trei, hotărâți-vă care dintre voi. Eu aveam o întrebare pending, la care am acum. Poți să aștepți un pic? Ok. Marius, Barbu, Tatiana, Raluca.